Lasă-l să-l chem el. Uite, că tu și îl chem tu. Ia, cheamă tu, hai. Scuze, colegul. Îl permiți, frate, îl permiți? Nu, ți-am spus că nu. Permite-l, frate. Nu, dacă eu zic nu, este nu. Hai, cheamă-ți adminul dacă nu-ți convine. Păi nu de alta tu, că după aia zic ceva, dar după aia o să zici că eu ce. Hai. Îl chem sau nu? Ca să știm dacă te ducem la secții. Ai 5 secunde să-l chem. Sau că te așezi iar. Permite-l. Dacă nu taci din gură... Da, permite-l, frate, ca să spun Taci! ceva. Ok, gata. Colegul, dă-te că le iau eu la secții, că-mi face plăcerea. Bine, hai că chem acum. Am, că l-am luat pe domnul medic, mă scuzați. Nicio problemă, nicio problemă. M-a chemat acum. Așa. Salut, Zahi, e Victorașon? Vreau să-l chem acum de urgență aici. Ai făcut eticheta în roleplay, bun. Și pe un general sau cu un general. Bine, mi-au general. Ce faci? Nu, stop. Și în continuare, Victor. Lasă-mă să vorbesc, eu am făcut tichetul. Nu mai țipa, dacă mai țipi ești ultimul copil terminat de pe planeta asta. Hai, cu aia, mai ești în felul următor. Bă, frate, Șmecher... bă, lasă-mă să vorbesc, bă, frate, eu am făcut tichetul. Bă, puteți să tăceți? Vorbiți pe rând. Așa, Zahi, fii Nu, atent. tu ești mult roleplay, tu n-ai voie de Cu aia, etichet, cu aia. Etichet, taci. Mamă, ești terminat. Mamă, Uite cine intră în SIA, uite cine intră în SIA. Deci fii atent, Zahi, mă auzi? Înțeles. Da, zi. Deci fii atent. Deci ăștia, unul din serie, unul din SIA. Eu Hitman am protecție la ei, plătită n-au voie să mă ia, eu nu iau pe ei. Și ei, ci că culca, tot încercam să le zic pe... Tot încercam să le zic, a zis pe burtă, încercam chemați un gram mai nu, ei mă iau, îmi pun cătușele, îmi pun toate alea, și dacă îl chem acum pe Victoraș, eu le-am zis cuvântul ăla, dar ei nu au nicio treabă cu cuvântul ăla. Ori nu le zice Victoraș, ori nu citesc ei, n-avem cafea pentru voi și pentru voi priviet și n-aveți voie să mă luați. Știi că cu treaba asta poate să, din cauza asta poate să strice Hitman alianța cu SIA și dacă strică și cu SRI și dacă strică asta înseamnă că Victoraș vă da fără ce probabil, frate. Mie nu mi s-a zis nimica, deci n-ai ce să-mi faci. Așa că, aia e. Nu s-a zis nimica, nu, eu v-am zis codul ăsta, dar de-aia v-am și zis să chemați un grad mai mare să vă zică, voi nu, că perchestionați. Cheamă-l acum pe Victoraș și tu pe cine, cheamă-l pe Cristof sau pe Adelin sau cine e cred cel mai mare. Cheamă-ți-l voi, că eu n-am zis codul lui. Să vă zic acum, că mi-a zis și Metavie mi-a zis, să nu zic chiar din prima, dar voi m-ați băgat deja în genunchi. Și când zic în genunchi trebuie să zic, ăsta că altfel încerc să mă las la arme, la percheziție, la pana mea. Chemați acum cel mai mare. Victoraș cred că ia pe capa. Bă, frate, eram ce de-aia trăgeam. Poți să-l întreb și pe el, eram ce. Ți se pare că suntem Dumnezeu și eu știu ce faci tu? Eu am mai mare de când ai tras. M-am dus la poliție și eram da, aici. eram OC, frate, eram OC. Eram cu adminul. Eram OC și eram cu adminul mai devreme. Eram OC, înțelegi? Și el vine și că culcat, că nu eram OC. Gen, înainte Am zis să nu fac refuz să rulez, că din OC. Și n-ai rulat nimica. Păi dar normal cu ei că voi mă puneți pe burtă, eu ce să vă zic? Înainte să ești la secție, copilule. Ca SIAS înainte să Nu e niciun grad mai mare, nici în SIAZ, nici în serii, nimic. Scrie-le în priv, da, cheamă-l pe Tavi, exact, cel mai bine Nici Davi nu e pe server. Mamă. Deci fii atent, băieți, țineți minte, tu SIAS-ule, când auzi privet, nu faci nimica și tu cafea, înțelegi? Țineți minte. Bă, dacă erai deștept, puteai să accepti. Te luam la secții și ne ziceai acolo, e atât de greu să gândești. Nu, pentru că m-a percheziționat și nu a uitat armele și am plătit 10 milioane pe arme. Plus că și voi, ca nu luați direct cu mâinile, întrebați pe ce se întâmplă aici, ceva, nu direct. Am auzit foc de armă. Păi da, pentru că eram ocis, era greu să întreb ce se întâmplă și pe aia scriam oci, băi, nu știu, nu avem de știu. N-ai ideea că nu știi pentru că ești nou, frate, nu știu cum vă bagă pe față. N-aveam de unde să știu că e out of caracter, asta zic, ce nu înțelegi. Bun, și că atunci când ți-am scris pe chat, continuu, de ce tot timpul pentru că eu nu trag așa de nebun ca prost, nu zic? Că parcă nu faci tu, o fac alții pentru tine. Oricum el ca Hitman are voie să tragă când se simte amenințat. Exact, oricum am voie să tragă Hitman. Și în al doilea rând, ce tot culcat și tot alea, mai ales că îmi refuză. Da. Nu, că rămân... Să-și instruiască băieții. Ăsta e chestor secundar.